Salutare, prietenii mei, numele meu este Cătălin. Astăzi vom face, fiind luni, astăzi vom face prima zi de full body acasă, fără niciun echipament. Eu o să vă arăt un videoclip în care am făcut doar în aer liber. Dar puteți face acele exerciții și acasă vă folosind. Vă va folosi 2 scaune, o geată cu greutăți sau batere dacă aveți. Deci, cei care nu ați intrat pe canalul meu de YouTube, v-am lăsat pe Instagram contul meu de YouTube, de TikTok. Acolo o să mai postez sau voi face live când o să am timp. Deci, haideți să întâlnim la videoclip că avem treabă. Pentru prima grupă vom antrena pieptul. Acest exercițiu este unul folosit mereu la început de antrenament. Se fac 3 serii câte 15 repetări. Se pot face și cu greutăți, bineînțeles crescând numărul de serii, dar și de repetări. Pentru triceps vom face dipsuri. Fiind un mușchi mic, trebuie lucrat cu intensitate. Nu e neapărat să folosiți piatră, cum am folosit eu. Puteți folosi scaune. Se fac 3 serii a câte 15 repetări. Ca să lucrăm și mai bine bicepsul, eu vă arăt o modalitate mult mai simplă, dar eficientă. Cu greutatea corpului și picioarele perfect întinse, efectuați o mișcare ca la tracțiuni. Exercițiul se numește crunch lateral. Acest exercițiu va contracta cel mai bine în primele 2 rânduri ale mușchiului drept abdominal și mușchiul iliopsoas, dar și oblicii atât cei interni cât și cei externi. Pentru membrele inferioare vom face genuflexiuni. Sunt cele mai bune exerciții cu sau fără greutăți. Se pot executa și cu greutăți. Se execută ținând spatele drept și picioarele îndoite la 90 grade când ne aplecăm. Antrenează foarte bine mușchii femorali. Vom face exerciții pentru gambă. Ridicări pe vârfuri din stand. Împingerea greutății corpului pe verticală și cu alte greutăți contribuie la dezvoltarea mușchilor gambei. Acest exercițiu pentru gambe se realizează cu genunchii blocați, ca astfel încât mușchii gambei să fie încordați. Dacă ți-a plăcut videoclipul de astăzi și crezi că te va ajuta în continuare videoclipurile mele de pe YouTube, continuă să-mi dai un like, un comentariu pe Instagram, pe YouTube și eu te voi reposta la mine pe canal. Data viitoare marți. Ciao!